Astăzi o să vă vorbim despre trandafirată și alte băuturi de sezon, pentru că încercăm să evităm toate băuturile răcoritoare din comerț care sunt pline de zahăr. A sosit vara și odată cu ea căldura și dorința de a ne răcori cu ceva rece după ce ne jucăm sau grădinărim. Facem trandafirată sau alte băuturi de sezon pentru că încercăm să le evităm pe cele din comerț pline de zahăr. Ce avem nevoie pentru a face 1 litru de trandafirată? Avem nevoie de un recipient în care să realizăm trandafirata. Noi folosim sticle de 1 litru sau borcane mai mari. Avem nevoie de petale de trandafir. De obicei le umplem cam jumătate din recipientul respectiv. Avem nevoie de zeamă de lămâie, pun cam jumătate de zeamă de la o lămâie pentru 1 litru, de un îndulcitor, folosim miere de cele mai multe ori. În cazul în care veți folosi o miere de rapiță, de exemplu, veți vedea că este mai puțin dulce decât una de salcâm și poate puneți o lingură sau două. Și, bineînțeles, apă, lichidul vieții. Cum se prepară? Spălăm petalele de trandafir, le clătim, le alegem pe cele mai frumoase și le punem în recipient. Adăugăm îndulcitorul, zeama de lămâie și agităm bine de tot. După ce am agitat bine de tot, lăsăm să se odihnească puțin. Cam în 3-4 zile aceasta este gata. Punem capacul, dar nu prea strâns, pentru că trebuie să iasă dioxidul de carbon. Această băutură fermentează și există riscul să explodeze. Noi am avut o experiență cu vinul pe tavan, dar asta este o altă poveste. În fiecare zi trebuie să agitați sau să amestecați conținutul sticlei și în 3-4 zile trandafirata este gata. După ce este gata, se strecoară petalele, se pune frumos în pahar sau într-un recipient închis și la frigider la rece. Mai mult de o săptămână, nu știu dacă rezistă, că la noi sigur nu a rezistat. Aceeași rețetă o folosim și la socată, și la salcâmată, și la toporată. Toporata este prima din sezon, iar culoarea este demențială, este un roz foarte, foarte fain și aprins. Așa că iată alte variante răcoroase de potolit setup vara aceasta călduroasă și 100% naturale. O zi răcoroasă vă urăm și nu uitați să ne susțineți cu un comment, like sau subscribe. Asemenea avem și o pagină de Facebook dacă doriți să ne urmăriți și acolo.